Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Capricorn. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia din cărțile de oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Luna octombrie este una foarte interesantă pentru că este o lună de inițiere. Va face tranziția, trecerea de la vechea lume către o nouă lume. S-ar putea ca foarte mulți dintre noi să resimțim o ușoară tensiune interioară, însă avem și capacitatea să depășim orice provocare. Și în acest sens ne va ajuta cu precădere Mercur, care și începe tranzitul prin Scorpion, iar pentru voi activează casa 11-a. Această casă are legătură cu viitorul, cu anturajul, cu idealurile, cu toate planurile pe care vi le puteți face. De asemenea, este și o casă de unde puteți extrage recompense. Mercur este planeta intelectului, el ne oferă indicii despre logică, iar Scorpionul este arhetipul care descarcă, transformă, regenerează. Mercur în Scorpion identifică foarte ușor tipare toxice. Orice lucru care este încărcat cu emoție negativă, orice lucru care este încărcat cu energie negativă, are puterea de a transforma și de a regenera. Vede exact ceea ce nu funcționează, merge la țintă pentru a putea transforma. Pe casa viitorului poate fi vorba despre faptul că pur și simplu ieșiți din anumite grupuri de oameni. Nu vă mai pasă sau nu mai pierdeți timpul cu niște oameni care considerați că au comportamente toxice sau care simțiți că vă iau energia. De asemenea, este și o gândire mai profundă pe care o puteți avea în această lună. Sunteți mai apăsați de griji, poate ușor mai pesimiști în ceea ce privește viitorul. Însă atenție, că Mercur vă oferă și prilejul să extrageți esențialul din acele provocări pe care le vedeți, le întâmpinați pentru a putea transforma și schimba. Nu vine la pachet cu fatalitate, ci mai degrabă cu oportunitatea de a interveni exact acolo unde este nevoie. Poate fi pentru unii dintre voi vorba despre planuri de viitor solide, despre cum puteți persevera, cum puteți fi consecvenți în anumite activități pe care le aveți. Avem și luna plină din Berbec, care se produce pe casa a 4-a. Această casă oferă indicii despre spațiul locativ, casa în care locuim, trecutul, părinții, casa părintească, rădăcinile noastre. O lună plină aduce o încheiere, iar Berbecul este semnul inițierii. De la el pornește întreg zodiacul. A fi, identitatea mea. Se poate schimba ceva la voi în casă, se transformă casa, vreți să faceți ajustări, reparații. Poate unii dintre voi descoperiți niște lucruri care au legătură cu tiparele din neamul vostru, cu atașamente nesănătoase. Se poate schimba ceva în acest sens pentru că altceva mai bun începe. Poate fi o achiziție de casă, poate fi vorba despre reluarea unei conexiuni cu mereagurile natale sau poate fi vorba despre relația cu mama, mai ales. Ceva în acest sens iese la suprafață pentru a fi vindecat. Venus intră în balanță, activează casa profesiei. Venus este zeița frumuseții, iar balanța arhetipul care vorbește despre frumos, diplomație, negociere, relații. Casa a 10-a are legătură cu profesia, cu menirea, cu autoritatea sau cu autoritățile, cu sensul vieții voastre. Este scena publică, faima, imaginea publică. În acest sens, lucrurile vor fi în echilibru. Pentru unii dintre voi pot fi bani mai mulți, pot fi bonusuri, poate fi ceva legat de prestigiul vostru, să fiți recompensați în acest sens, poate fi vorba despre faptul că sunteți foarte bine conectați cu ceva autorități, mai ales pentru aceia dintre voi care lucrați cu proiecte foarte mari, internaționale, europene, cu atragere de fonduri și așa mai departe. De asemenea, poate fi vorba despre o relație foarte bună cu șeful, cu șefa, cu cineva care reprezintă o autoritate la locul vostru de muncă, de unde extrageți acum niște idei foarte bune, foarte utile, pe care le puteți pune în practică în ceea ce privește viitorul la nivel financiar. Sau poate pur și simplu în această perioadă conștientizați că voi și un coleg drag sau poate chiar șeful, șefa, aveți ceva, o conexiune aparte. Mai departe, Pluto își rea mersul direct prin Vărsător, aici vorbim despre casa a 2-a.
Casa a doua are legătură strânsă cu banii proveniți din munca voastră directă, cu stima de sine, cu tot ceea ce apreciați voi în această lume. Pluto, tot ceea ce atinge, transformă, iar vărsătorul nivelează. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre egalitate. Poate ați avut conflicte la locul de muncă cu autoritățile de acolo, cu autoritatea, șeful, șefa și în această lună se egalează ceva, un scor. Poate fi vorba despre echilibru la nivel financiar, poate fi vorba despre o nouă modalitate de a face bani, poate fi vorba despre idei cum să investesc în viitor, dar într-o formă atipică, într-o formă care are legătură cu tehnologia artificială, cu online-ul. Poate fi vorba despre ceva ce acum vă revine pentru că vi se cuvine. Se schimbă ceva aici, poate și stima voastră de sine crește, poate unii dintre voi spuneți, dar ce, eu nu pot? Sigur că puteți. Chiar dacă aveți o vârstă, chiar dacă nu aveți anumite informații într-un domeniu nou, puteți începe o activitate nouă într-un domeniu nou, puteți avea parte de o reconversie profesională și întreg procesul va fi foarte lin. Apoi avem o lună nouă în balanță, din nou ne întoarcem la casa a 10-a, unde avem profesia și cariera, unde avem numele, renumele. Aici pentru unii dintre voi poate însemna căsătorie sau ceva acte oficiale, unde se schimbă titulatura, sau poate fi vorba despre noi intenții, să vă faceți o afacere, să deveniți antreprenori. Pentru unii dintre voi se rezolvă niște lucruri la nivel legal sau tot ceea ce ține de partea administrativă. Poate aduce contracte, colaborări sau poate aduce pur și simplu încredere că lucrurile nu vă scapă de sub control, că locul vostru de muncă este sigur, vă poate aduce chiar și o diplomă sau recunoaștere în acest sens. Mai apoi Neptun, care deja este în retrogradare, va face un pas înapoi în arhetipul peștilor. Casa a treia are legătură cu tot ceea ce spunem, comunicarea, comunitatea din care facem parte, vecinii, tot ceea ce implică familia extinsă, cursurile, drumurile pe distanțe scurte. Cu Neptun aici în retrogradare în pești, în primul rând aș fi atentă la cum șofez sau la ce se întâmplă în trafic. În primul rând la somn, la oboseală, să nu vă ia somnul în timp ce conduceți. În altă ordine de idei poate fi vorba despre comunicare hipnotică. Veți fi inspirați. Este o zonă foarte spirituală, este o energie foarte spirituală. Să începeți să căutați informații sau poate fi pur și simplu vorba despre sistemul vostru nervos care se ajustează, acum se adaptează la noua lume. Poate fi vorba despre neînțelegeri pe care le-ați avut cu familia extinsă, care pot acum fi aduse în lumină, se poate discuta despre acele subiecte tabu. Are legătură și cu empatia, poate fi vorba pentru unii dintre voi, pentru că voi sunteți un arhetip foarte exigent, despre faptul că trebuie să învățați să comunicați empatic și cu blândețe. Să vă gândiți poate și la ceilalți, să lăsați pe unde mergeți loc pentru bună ziua. Mai apoi Soarele intră în Scorpion, tot pe zona casei a 11-a, unde deja îl avem pe Mercur și pe Marte. Este o energie foarte puternică, toată forța îndreptată către viitor. Poate fi vorba despre faptul că poate acum intrați într-un grup de oameni foarte spirituali sau oameni foarte puternici, oameni cu foarte mulți bani sau oameni care știu despre anumite lucruri în această viață și vă pot ghida și pe voi. Sau să fiți atenți la manipulare, pentru că s-ar putea unii dintre voi să aveți așa context sau așa situații în care oamenii vă atrag, dar pentru binele lor, nu pentru binele vostru, în anumite situații, pentru a profita. Deci, în acest sens, intuiția vă va purta, vă va spune ce să faceți și ce nu, ce să păstrați și ce să eliminați. Și nu în ultimul rând, Mercur intră în Săgetător spre sfârșitul lunii, activează casa a 12-a, care este o casă a inconștientului colectiv. Nu prea știm ce se petrece în această zonă din harta noastră, este vorba despre izolare, este o casă foarte spirituală. Sapă aici Mercur în Săgetător, în sensul în care știți că ceva se întâmplă, știți că trebuie să avansați, însă nu știți în ce direcție. Păi, în primul rând, identificate tiparele din copilărie pentru a vedea cum de fiecare dată ați reprodus practic trecutul în viitor. În această lună aveți nevoie de o mică pauză, în această lună vă puteți conecta cu străinătatea, în această lună puteți face niște drumeții, călătorii inițiatice, poate fi vorba pentru voi și despre tranzacții comerciale cu străinătatea sau despre a vă adăposti în străinătate.
ori resursele, ori să faceți niște cursuri cu oameni care nu sunt în aceeași țară cu voi, ori este vorba despre o schimbare de mentalitate, fiți mai profunzi și să încercați să vedeți perspectiva mai amplă a vieții. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Este o lună interesantă pentru absolut toată lumea, să știți. Dar putem face față lejer. Saturn, care este și guvernatorul vostru. Saturn este în acest moment în retrogradare în Pești și în anul ce urmează va intra în Berbec și va trage practic linia pentru o nouă direcție. Ceva ce trebuie să realizezi. Ai un simț al răspunderii sau te apasă pe umeri o responsabilitate, o nevoie de a face niște lucruri, pe lângă faptul că în acest moment Saturn îți spune că trebuie să închizi niște tipare, să lămurești niște situații pentru a te elibera. Pentru alții dintre voi este momentul oportun să vă faceți niște planuri foarte, foarte clare. Toate lucrurile să fie clasificate pe categorii, pe culori, pe arome, fiecare după caz. Lumea, o încheiere și curajul de a o lua de la început, într-o anumită măsură sau într-un anumit sens. Uite, Scorpionul, casa 11-a. Asta înseamnă în felul următor. Ceva de genul, ai grijă alături de ce oameni petreci timpul acum, pentru că s-ar putea ca oamenii respectivi să aibă așteptări sau doar să ceară ceva de la tine, dar să nu ofere și ceva la schimb. Pe de altă parte, este vorba despre puterea de a transforma, despre capacitatea de a trece peste niște obstacole. Să te eliberezi și să înțelegi că ai putere, să nu mai aștepți salvatori, pentru că tu ești propriul tău supererou. O situație complicată care are legătură fie cu partea financiară, fie cu vecinii, fie cu ai voștri copii, se poate rezolva începând cu această lună. Pentru alții dintre voi este potențial de creștere în afacere sau de creștere a numărului de clienți, de creștere pe zona de relații, deși veți fi foarte ocupați în această lună, nu prea vă veți orienta pe relații sau pe relațiile amoroase. Este vorba despre faptul că în această lună vă puteți trasa niște intenții pe care le puteți vedea și materializându-se foarte ușor în viitor. O stare de încântare, o stare de extaz, binecuvântări. De toate aceste lucruri puteți avea parte pe parcursul acestei luni, pentru că veți avea inspirație să faceți niște lucruri, astfel încât ulterior să nu fiți trași la răspundere sau să nu fie nevoie să le mai corectați după această perioadă. Ce este făcut acum este bine făcut. 4 de monede. Uite, pentru unii este un stres financiar. 5 de cupe. Poate fi și ceva ce s-a întâmplat în trecut și regretați și nu puteți trece peste niște evenimente. 8 de bâte. Regele de cupe. Regele de cupe. Regina de cupe. Deci o aliniere. O sincronicitate. Regele de bâte și 3 de monede. Pentru voi, viitorul este cel mai important aspect la care unii dintre voi vă gândiți sau la care unii dintre voi ar trebui să vă gândiți. Este o perioadă foarte bună să încheiați o durere, cu o durere. Este o lună în care să vă eliberați de nevoia de a avea dreptate sau de oamenii care vor să aibă dreptate. Să încercați să le aduceți un argument foarte clar, solid, să fiți transparenți în comunicare și să îi ajutați poate să înțeleagă un lucru foarte important, că toți suntem egali. Este o perioadă în care se pot rezolva niște lucruri care implică comunitatea, vecinii, cartierul. Poate unii dintre voi vreți să vă mutați din cartierul în care locuiți, poate unii dintre voi aveți planuri de relocare, dar în altă țară. Pe zona de relații este o situație care a persistat, pe care o puteți clarifica acum, pentru că este o lună foarte bună pentru a discuta despre subiecte sensibile și subiecte tabu. Și acolo veți vedea dacă cineva corespunde trăirilor voastre, dacă vă aliniați în trăire, în simțire și în gândire. Este aici o posibilitate.
de iubire, cu empatie, cu generozitate sau de iubire, dar pe o energie masculină, indiferent că sunteți doamne sau domni. Vreau neapărat ca lucrurile să fie făcute într-o anumită formă. Voi sau cineva drag vouă insistați pe o anumită direcție, iar energia vă recomandă să vă relaxați, să deveniți mai flexibili. Flexibilitate în comunicare, chiar dacă ai ceva pe suflet, spune empatic, spune ce te doare pentru a putea preveni durerea, pentru a putea vindeca durerea. Pentru alții dintre voi este o călătorie pe care o puteți face, este un grup de oameni în care puteți intra, niște cursuri la care puteți merge, niște seminarii la care puteți participa și toată această experiență în viitor vă poate genera venituri. Pentru alții dintre voi este vorba despre o lună în care în sfârșit puteți respira mai ușor la nivel financiar. Apar niște creșteri, bani în plus, oricât este binevenit. Pe zona profesională, unii dintre voi s-ar putea să vă doriți mai mult. Pentru a avea mai mult, trebuie să faceți ceva, să lucrați în acest sens. Ori să vă pregătiți mai bine, ori să faceți niște cursuri, ori să căutați cu mai mult simț de răspundere un nou loc de muncă pentru că îl găsiți. Să încercați să vedeți lucrurile diferit, mai modern, mai tehnologic. Iar la nivel medical, atenție la tot ceea ce implică aparatul reproducător, colonul, indigestia, tot ceea ce are legătură cu sângerări și hemoragii, tăieturi și așa mai departe. Poate fi vorba și despre o lună în care, să spunem că aveți provocări cu tranzitul, tensiune arterială. Toate aceste lucruri se reglează cu mâncare bună. 5 de cupe, uite, se rezolvă ceva. Aici parcă este un doliu, o părere de rău, ceva ce vi s-a întâmplat vouă cândva și nu puteți trece peste acest eveniment. Începând cu această lună, vi se oferă șansa să trăiți mai ușor, să fiți mai bine, să fiți mai lejeri în tot ceea ce faceți. Dar trebuie să vă doriți mai mult acest lucru, să fiți mai flexibili. Adaptarea va fi cheia. Lăsați deoparte regulile. 7 de cupe. Se poate lămuri o situație incertă pe zona de relații. Acolo unde poate unii dintre voi aveți un partener sau o parteneră foarte visătoare, care vede peste tot unicorni și fluturași. Lucrurile trebuie puțin mai ancorate pentru că este clar că unii dintre voi nu aveți aceeași perspectivă cu partenerul vostru de viață și vă apasă ideea viitorului. Unde duc toate astea? Hai să discutăm pentru a ne scuti reciproc de pierdere de timp. Iar pentru alții dintre voi poate fi o mare revelație în zona relațiilor pe parcursul acestei luni, care, uite, vă dă curaj. Aveți curaj să faceți un pas înainte. Poate fi vorba despre pasiune, despre a merge toți în aceeași direcție, cu aceeași dorință și cu aceeași hotărâre. Pentru unii dintre voi este vorba despre mașină, despre a rezolva niște lucruri cu un transport. Poate vă mutați mai aproape de locul de muncă sau poate se schimbă locul de muncă și este mai aproape de casa voastră. Voință și determinare, steaua, un eveniment predestinat, o lună care vă pune pe o traiectorie bună. Pluton din Vărsător, pe zona casei a doua, care aduce indicii despre stima de sine sau despre banii voștri, proveniți din munca voastră. Este o lună în care vă vin niște idei, apare o creștere la nivel financiar, aveți foarte multă putere să atrageți bani, dar atenție că îi puteți cheltui și foarte ușor. Poate fi un tranzit care vă îmbogățește, dar vă poate îmbogăți spiritual sau vă poate îmbogăți la propriu. Însă puteți cădea și foarte ușor într-o capcană a capitalismului sau să fiți atenți cum vă gestionați bugetul pentru a nu rămâne fără. O regină de cupe din nou, o iubire care poate a fost imposibilă, acum devine posibilă. Poate fi vorba și despre faptul că amândoi ne dorim acest lucru sau același lucru în această lună. Spre sfârșit, concluzia va fi că toată lumea își dorește același lucru. Poate fi această concluzie, desigur. Să vedem
Mai departe, atracție. Atrageți foarte ușor lucruri în această perioadă. Uite, avem aici balanță, avem luna nouă în balanță și pe Venus în balanță, magnetic la locul de muncă sau dacă aveți chestii de făcut în legătură cu autoritățile, cu statul, cu organizații din acestea foarte importante, guvernul și așa mai departe. Puteți atrage acolo multă faimă, prestigiu, lucrurile vin mai ușor, aveți putere să manifestați niște lucruri sau prin locul vostru de muncă puteți cunoaște pe cineva. Sau în timp ce mergeți, sunteți pe drum către locul vostru de muncă și vitalitate, semnul Taurului. Voi aveți Taurul în casa a 5-a. O relație foarte bună cu ai voștri copii, poate sunteți concentrați în această perioadă pe relația cu ei sau poate voi ca și copil interior vă maturizați în această lună, începeți să faceți niște lucruri foarte practice, deveniți mai flexibil și lucrurile încep să se aranjeze mai bine. Treceți unii dintre voi printr-o perioadă de regenerare și de transformare, de vindecare la nivel de sănătate, iar pentru alții este o regenerare a bugetului, o regenerare la nivel financiar. De acum începe, vă puteți găsi o nișă, un culoar prin care să vă planificați foarte bine activitatea profesională sau partea financiară. Atenție la provocări pe zona sistemului endocrin. Orice uragan are și un final, orice furtună se încheie. Și se încheie cu bine. Ceva legat de familia voastră, casa părintească, ceva legat de aceste lucruri. De acolo vă vine vouă frica sau rușinea să faceți niște lucruri. Pe de altă parte, unii dintre voi ieșiți dintr-o încurcătură, se termină o perioadă de stres. Urcați o octavă, urcați o treaptă, urcați o etapă, mai construiți un etaj în casa în care locuiți sau se întâmplă ceva în sensul că progresați, sunteți recompensați, sunteți promovați, puteți atrage o promovare sau vă găsiți un nou loc de muncă, dar pe un nivel superior față de funcția actuală. Să vedem ce ne spun și talismanele. O inițială B. Succes, bani și fericire. Aici capitolele sunt bifate cu bine. Sunt lucruri pentru care nu ar trebui să vă îngrijorați, pentru că sunteți pe o traiectorie bună. Trebuie doar să vă documentați puțin. Aveți prieteni alături sau acea influență, acea energie din casa 11-a. În această lună se poate crea o conjunctură perfectă, favorabilă, să întâlniți niște oameni foarte puternici, oameni luminați la minte care să vă ofere niște sfaturi foarte utile sau voi pur și simplu veți intra într-o energie foarte magnetică, într-o energie foarte puternică prin care puteți să îndepliniți niște obiective, să vă îndepliniți niște obiective, să faceți niște lucruri. Nebun după tine. Pentru unii dintre voi poate fi și o cerere în căsătorie, să știți, sau o oficializare, sub o formă sau alta, a relației. Avem judecata și luna. Atenție, pentru că unii dintre voi s-ar putea să luați niște lucruri personali sau să fiți foarte emotivi. Pe de altă parte, este vorba despre discernământ, despre faptul că ies din subconștientul vostru niște lucruri. Lucruri care au legătură cu trecutul și odată ce ne vindecăm, lucrurile merg mai bine. Mâna destinului te ajută. Uite, aceste amintiri. Se întâmplă ceva, stați de vorbă cu cineva, ceva apare. Sunt atâtea situații încât nu le pot cuprinde aici. Poate fi ceva legat de școala generală, niște colegi de școală, niște colegi de la locul de muncă, de acum 20 de ani, spre exemplu. Și toate acele lucruri vă proiectează așa în minte o imagine prin care puteți identifica ce nu funcționează, vă puteți vindeca sufletul, puteți elibera energia toxică sau energia negativă. Aveți rețeta, găsiți rețeta succesului. Uite, relația cu ai voștri copii este bună, este stabilă, este solidă. S-ar putea ca ei să aibă nevoie de voi pe parcursul acestei luni.
sau lăsați-i să fie, lăsați-i să crească. Aici avem o inimă plină și balanța. Pe zona profesiei și a carierei, în această lună se anunță câștiguri, se anunță evenimente plăcute, ori o promovare, ori puteți cunoaște pe cineva la locul de muncă. Inițialele sunt H, V, C, B, O, X și Z. O regenerare pe zona sistemului OSOS. Vedeți, aici avem box, o cutie, o gândire în cutie, iar această lună are un singur sens și un singur scop, să vă facă să începeți să gândiți în afara cutiei, prin Pluton în Vărsător în casa a doua și Mercur în Scorpion, pe viitor. Un hobby nou, aveți nevoie de relaxare, aveți nevoie de un echilibru mai corect, să-i spunem așa, între viața profesională și cea personală. Mai este un pas și încheiați ceva, se finalizează ceva. Un grup de oameni, aparții unui grup de oameni sau găsești un grup de oameni, îți găsești tribul de suflete. O să-ți dai seama că ești mai conectat și mai apropiat de niște oameni decât credeai. Unii dintre voi primiți o explicație sau aveți nevoie de o explicație. O veți primi. Este și pasiune aici, este și multă pasiune sau poate lipsa pasiunii este provocarea. Puteți discuta despre toate aceste subiecte sensibile. Vocea clienților. Poate crește numărul de clienți sau puteți rezolva ceva dacă sunteți antreprenori sau lucrați pe cont propriu în legătură cu acești clienți pe care îi aveți. Acolo puteți lua niște hotărâri. Și ies bine lucrurile. Vă sprijină cineva foarte mult să faceți niște lucruri, să prindeți curaj. Aveți bani, putere și fericire aici. O lună extrem de bună. Chiar dacă voi nu știți ceva, nu știți cum să faceți anumite lucruri, prindeți curaj, evoluați, creșteți. Este o lună de creștere pentru voi. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o lună octombrie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!